Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, cum găsește acest spațiu? Da, două imagini. Prima dată când am intrat era un portal greu, foarte greu, mare. Acum am în fața mea o imagine ca o insulă suspendată uh, cu, cu un oraș și pe o linie temporală a viitorului, un oraș și, uh, din viitor. E cu natură și tehnologia viitorului. El a fost și în trecut, a existat partea asta și e proiectată și în viitor. Se urmăște să se readucă pe Terra, să o implanteze într-un loc pe Terra. Da. Elena, ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Da. Și plecăm la 3 într-un spațiu care ne permite să efectuăm investigația de astăzi cât mai reușită. 1, 2, 3. Da. S-au E, schimbat. da, e un spațiu echilibrat care ne dă, asta e, e, e un echilibru, adică ne creează un confort. E dimensiunea 11 pentru investigații, pentru că coborâm și mai jos în investigații și de aceea. Bine, Elena, acum la 3, plutește deasupra României și observă valurile de informații care se ciocnesc. 1, 2, 3. Mă creează dureri de cap. Astea. Sunt fiecare sunt surse de egregori mentale, emoționali, religioși, tehnologici și sociali, multe curente care vin din mai multe părți, dar cele mai mari sunt cum se spune, sunt direcționate de tehnologie foarte înaltă. Văd vest-est din două părți, trei, din trei părți la est. Și din vest sunt două, de fapt, dar cea mai puternică este una și cealaltă este în prelungire. Și creează foarte multă să ciognesc
Aici este o zonă tampon în care se ciocnesc toate curentele și creează nesiguranță și totdeauna nu se va putea, deci la momentul actual nu se va putea instala o anume siguranță și o zonă, cum s-ar zice, un anumit proiect, așa zis, pe timp îndelungat. O conducere echilibrată. Eu mă uit din partea asta, din curenții care îi văd. Și asta, informația asta îmi reiese din toți curenții ăștia de informaționali care sunt legați de tehnologie, de egregor, de tot. Unde simți cea mai mare presiune energetică? În cap. Prima dată în cap și după aia eu simt în piept, fiindcă am intrat în informație și nu corespunde vibrației, cum s-ar zice, inimii. Dar cea mai mult în cap o simt, de aia sunt deranjați foarte mult și în zonele sunt probleme foarte mari din cauza asta pe de sănătate, pe așa zis sistemul nervos și reu, de a se produc reumatismele și durerile foarte mari în corp care nu dau, nu se văd. Când se duc la medic nu se văd, fiindcă sunt foarte puternici curenții ăștia. Da. Ce canal simți că este cel mai lipicios, cel care atrage cel mai mult privirea colectivă? Care polarizează cel mai tare? Mhm. Cel mai tare care polarizează este ăsta din vest. Marea, cel mai mult din cum văd eu în față, vestul către Europa. Dar dacă luăm canalul de percepție colectiv, pe ce canal? De asta, pe canalul ăsta se duce, fiindcă este cel mai puternic, este mult mai mare și este mult mai aproape. Și este cu puncte puternice. Din tehnologie în tehnologie. Sunt implantate uh, în, pe pământ undele astea care sunt artificial polarizate. Asta văd. Și mai spun o dată întrebarea, sau să schimb un pic că e vorba și de Ce mentalul canal simți că este umanității. cel mai lipicios, cel care atrage cel mai mult privirea colectivă? Mentalul, văd mentalul uman că cel mai tare e polarizat acolo. Este bine, este și războaiele, dar e vorba la manifestare, că e pe nivel social, pe nivel organizatoric, sunt pe mai multe, pe nivel cum se duce societatea. Deci în experimentare. Și mai sunt polarizările care țin de evenimentele de pe Terra. Aici este polarizat, acum este polarizat către zona uh, Iranului și Ormuzului și toate conflictul ăsta care este artificial. Făcut războaie de supremație, cine să ia puterea, cine să, să conducă lumea și nu interesează de nimic. Din cauza asta se produc dezechilibre pe Terra. Care este culoarea dominantă a ecranului pe care
îl percep cel mai des conaționale? E diversificat, deci sunt culori pe toate ceacrele, dar nu sunt vii, sunt opace. Adică sunt încărcate cu energie negativă. Adică, cum să spun, e vorba de ce se egregori sunt construiți și cum proiectează undele, ce se construiește în mentalul umanilor și ce dau în afară. Văd că are toate culorile, dar nu sunt, aș putea să spun, culorile pure, fiindcă nu este, nu este o societate pură, adică Omogenă. omogenă și o societate liberă, într-adevăr să experimenteze liber. Și atunci nici culorile nu sunt. Elena, mergi la 3 într-o dimineață și deschide-te la fluxul de știri din acea dimineață. 1, 2, 3. Hai de mine. Care Asta este era portalul. prima emoție care inundă corpul tău subtil? Ce este? Frică, furie sau Furia. confuzie? Furie. De asta au nevoie prima dată. Furie, frică și confuzie. Deci în momentul prima dată este emoția furiei, după aceea se produce frica că se disimulează știrile, că este război, că se vor să dau știrile conexe cu scumpiri, cu întreruperea uh, tuturor fluxurilor care coboară, schimburilor comerciale și astea denaturează informația. Aici se produce confuzia. Uh, nu, frica. Aici se produce frica și după aceea pe ansamblu e o confuzie. Că raportând-o la nivel ce experimentez, nu e chiar atât de rău. Și se produce furie, frică și confuzie. Dezechilibrare. Dezechilibrare totală. Deci asta și e o energie. Portalul de aici era portalul ăsta. Există o voce anume a cărei vibrație o simți răsună din casă dincolo de cuvinte? Nu este o voce anume, este o vibrație care vor să o emane prin informația care o dau. Sunt mai multe voci care o spun, dar unele rezonează mai mult ale cine vorbește, că prin de a se învață tonul și vibrația. Îl percep, populația îl percepe mai profund, sunt mai deschiși la Păi, acest... nefiind conștienți, se deschid automat, că rezonează în creierul uman, că e prin tehnologie și deschide uh, undele astea mentale și creierul ăstuia care ține de undele lor. Că ei studiază foarte bine undele prin care pot intra cel mai repede informația prin creier și tonurile. Așa ți-o descrie subconștientul tău? Da, da. Și atunci mentalul se deschide, dar în spate e o întreagă, e un întreg sistem, ansamblu. Ei prin
Deci este un interes major de, de păstrarea anumitor vibrații joase, Stări. stări și vibrații, că văd unde vibrații joase care sunt colorate pe un albastru murdar și gri cenușiu cu albastru murdar. Și nu sunt culori în el, undele astea care vin. Și atunci se propagă asupra și prin televizoare și prin se propagă asupra țării. Deci peste toată și peste tot, dar asupra României este propagat. Ies din el conștienți, cei care sunt conștienți îl penetrează și nu, că el există. Undele astea și Grigorul ăsta există. Dar care sunt conștienți nu se leagă la el prin tehnologia televizoarelor, nu se leagă la informație și e ca și cum nu prea există pentru ei, adică îl văd, dar nu aparține. Le Ah, neglijează. dejează, da. Cum se simte energia unui breaking news repetitiv? Program. Direct în sistem program și reacționează pe program, rămân pe informația aia. Este o urgență reală sau e un construct? Nu e un construct, se formează program mental și pe aia rulează mentalul. Și prin programele astea, cei care se uită și urmăresc programele astea repetitive nu mai reușesc să iese din realitatea asta. Aoleu, și produc în timp degradări la nivelul creierului. Adică intră numai pe sistemele astea, nu mai poți discuta altceva cu el și nu mai poți ieși din realitatea asta. Spune omului că este câine de 10 ori și Da, nu va meuna la 11 ore, ce ori, dar va da. lătra, nu? Va lătra, da. Da. Din cauza asta au apărut problemele mentale. Acum, dizabili- dizabilitățile mentale care există acum în societatea de vârsta a treia. Din cauza asta că rămân conectați și vizual și mental la informațiile astea, să structurează programele pe energiile astea și să degradează celelalte funcții. Ce rău e. Crezi sau simți că este un val de panică injectat chiar înainte de ora de vârf? Da, da, este injectat cu atenția, că de aia sunt orele fixe care se dau. Breaking news-urile astea sunt cele care sunt canalele care sunt permanente, dar sunt canalele care se uită toată lumea, sunt la orele fixe. Și ele sunt programate efectiv mental și informațional și polarizează pe negativitatea așa să strânge energie foarte multă și cum se spun, se coboară ca un portalul ăsta mare, care nu-l văd și acum. Și se duce energia către ei, către toate structurile astea, care sunt entitățile în spate. Există o listă de cuvinte repetate până la epuizare? Da, Și care sunt cele primul este război, al doilea este scumpiri, deci sunt cuvinte cheie, cuvinte ancore, da? da. Nu, sunt cuvintele care le văd cheie, de sunt în mijloc, cuvântul, și în jurul lui se creează o energie. Ah. Dar nu se Deci, ancorează ele ca să n- fie, să se
Da, ele se ancorează, dar deci în momentul când e cuvântul ăsta l-a spus, deja în jurul ei este cuvântul cheie, care în jurul lui se deschide o întreagă energie, energie negativă, care primește, se mărește portalul. Deși ancorează, dar ele în ansamblu prima dată sunt cuvinte cheie, care în mentalul uman deschide portalul și legătura. Că trebuie să rezoneze în mintea umană ca să lege. Și de aia sunt cuvinte cheie. Scumpiri, sărăcie și restul sunt pe al doilea plan. Când vezi un titlu cu cuvântul șoc sau cu cuvântul urgent, care este reacția glandei tale penale? Eu nu reacționez, Dar dar mă uit, vizualizează o da, persoană cu nivel de conștientizare medie, care își reprezintă, deschide partea inimii. Aici este tot cuvânt cheie, dar nu deschide mentalul. Deschide partea inimii. Aici se mănâncă energia deja. Aici e alt plan, e planul emoțional. este o Încep, intoxicare da, subtilă da, sau ce este? este, deci instant se deschide mai repede chakra inimii, energia sufletului, mai repede decât la cruce. Sunt cuvinte care deschid astea două. Prima dată deschid zona inimii și după aceea de celelalte deschid mentalul. Și este energie pe amândouă planurile deschise și sunt, în momentul când s-a deschis zona inimii, te faci atent emoțional și te uiți, după aia începi să deruleze uh, știrile astea, prima dată cu război, după aia cu scumpiri, după aia cu crime, Este blocat, frica, este blocată analiza, permiți informația să curgă direct în da, subconștient? da, da. De a se descrie prima dată prin astea două cuvinte, se descrie de chakra inimii că să desface, uh, nu mai ești, nu mai ești conștient. Cine reacționează la cuvintele astea își pierd nu mai își pierd în totalitate conștiința aia și urmăresc știrile s-au deschis, totuși energia se duce. Stau în stare de gardă, da? Da, ce gardă, stau deschiși și ca asta rămân blocați și energia se duce acolo și scurge o energie de panică și de frică și de busolare. Deci deja sunt ca și blocați într-un spațiu. Am față acolo. Se deschide automat ceacrele și energia care se mănâncă. Se deschide portalul. Cum este omisă adevărata veste bună? Sau ele nu mai sunt acum bune? Ba, sunt, dar nu se vrea. Când au nevoie de energia de vibrație înaltă, că atunci li se distrug. În primul lucru se distrug egregoarele. Deci dacă ar fi echilibru cu negativitatea și cu pozitivitatea, pe, dacă spui că acum este război, dar se va întâmpla după asta urmează ceva bun și să desface o altă zonă care se întâmplă ceva foarte bine, oamenii nu se mai duc acolo să-mi dea energie. Ființele umane se duc și încarcă partea bună. Și stai mă că nu se mai gândesc la negativ, se gândesc la pozitiv. Și atunci nu le dau. Și atunci și e ca o responsabilitate, văd aici, că le rămâne sarcina celor conștienți să
tot, să tot desfacă, adică să penetreze câmpurile și egregoarele astea, să tot și lucrează cu energia sursei, cu energia mametera, cu conștientizări și cu toate astea. Că cei inconștienți rămân legați la permanent la ce se întâmplă. Pe orizontală. Dar cum se rupe un subiect major de pe agenda prin distragerea atenției? Cum se rupe un subiect major, se dau drumul la alt subiect mai major. Se caută un subiect fierbinte, dar nesemnificativ, da? Da, Care apare imediat polarizator. să acopere, da? Da, polarizează energia în altă parte. Ca să acopere că acolo nu se mai poate da energie, s-a tot bătut energie și oamenii se convin că nu e chiar așa realitatea și formează o altă eveniment șoc și informație șoc care să ducă, uh, care polarizează puternic. Și tot negativ, nu pozitiv. De ce imagini violente sau degradante sunt lăsate intenționat în buclă, fără avertisment emoțional? Păi tocmai de asta, să rămână chakra emoțională deschisă, chakra inimii deschisă, să mănânce energia sufletului. Șocul. Șocul, da, Să aibă loc șocul. da. Să rămână prin șoc deschisă asta și cuvântul ca vibrație. Ce efect are muzica dramatică de generic asupra ritmului cardiac al privitorului? În primul rând, polarizează și sistemul magnetic și electric. Adică și mintea și, văd și mintea și inima. De sunetul le polarizează pe amândouă și atunci distorsionează fluxurile inimii și muzica creează undele specifice, polarizând și partea mentală și partea inimii și o duc la ce frecvență vor ei. Și atunci se mănâncă pe energie pe asta. Și undele astea pleacă și părți și bucăți, nu numai energie de suflet, prin undele astea, cei inconștienți, care au inconștiență și se plasează pe vibrațiile astea cu totul. Elena, ceva probleme? Nu sunt probleme, am intrat în vibrația asta și pleacă firicele de lumină, tot se duc prin muzica asta, prin undele astea. Se duc prin și să mănâncă și să înghit în portal. Eu mă uit aici, să înghit în portalul ăsta, nu mă uit mai încolo cine le și cum le folosesc. Cum se construiește sau cum se creează un erou fals într-o săptămână și apoi cum este demolat strategic? Cum se construiește un erou. Îi se amplifică acțiunile care le face. Sunt anumite evenimente, Umflate, da? da, umflate, sunt anumite evenimente care sunt create artificial cu el și reacția lui ca să-l pună într-o anume lumină, așa zis lumină, într-o anumită, să Aspect se, pozitiv aspect, da, aspect pozitiv, sau chiar major. uh, da, și îl dau tot timpul, sunt
Știi cum imaginile care se coboară ca un flux intră în subconștient, sunt milisecundele alea care Mhm. dau imaginile și se construiește instant pe programele care le au ei construite în mintea umană, se construiește o imagine pe ansamblu a personajelor respective. Și li se, ca și personajele istorice, văd aici, li se pun în echilibru și fartele bune și fartele rele și se, se construiește o linie pe ansamblu bună, că zicea dacă nu făcea aia, nu ieșea așa. Adică datorită lor s-a construit o istorie o civilizație mai bună, dar nu spun acțiunile din umbră și de ce s-a folosit asta. Doar aspectele mai puțin Care nu au nicio relevanță, au doar mhm, să-i mhm. construiască mintea umană o imagine constructivă și bună. Și dacă personajul respectiv nu corespunde unor proiectului din viitor care vor să-l construiască și schimbă direcția, îl, îl distrug. Și vorbesc de personajele reale. Și mai sunt personajele fictive care sunt entități și sunt holografice, holograme și se dărâmă totul și se reconstruiește totul. Sunt entități în corp fizic, în entități în... Deci alea sunt fictive, așa zis, dar astea reale. Cum este folosit umorul ca să banalizeze o nedreptate gravă? Mm, Să știi că umorul văd pozitiv. De ce? Fiindcă este și iluzie, dar schimbă vibrația. Schimbând Maschează. vibrația, da, maschează, spune adevărul, maschează într-o formă sau alta, dar schimbă vibrația și nu mai dau energie atât de negativă uh, știrilor care Știrilor negative. negative. Deci, într-o formă, deci cei care bagatelizează, așa zis, bagatelizează informațiile astea, într-un fel, pe un nivel, ajută mințile umane să se deconecteze de la vibrația asta negativă totală. Păi poate este plăcinta aceea, are Este și, informația, are da, este și înăuntru asta. ei știrea cea negativă, Eu, dar este este, mai da, este și asta. o mestece Într-adevăr, așa, da, este da. ascunsă. Nu, nu. Nu este ascunsă, că eu văd imaginile celor care bagatelizează, fiindcă ei la rândul lor sunt într-o karmă, dar vor să iese și să se desfacă într-o formă sau alta, să le perceapă altfel, nu ca o negativitate care mâncă energie și păstrează vibrația joasă, atât de joasă încât oamenii nici nu pot să mai zâmbească sau să râdă de o nebunie ca să-și ridice vibrația. Însă și ei vor să se ridice într-o formă sau alta, să înțeleagă și dau informația, o bagatelizează într-o formă sau alta, ca să face parte tot din Matrix, dar e o altă vibrație, văd aici, de a nu mai rămâne total pe negativ, să vină într-un echilibru ca în 3D, așa, să fie o viață câtuși de cât echilibrată, merg înainte
ăștia nu o să termine niciodată chestia asta și eu îmi văd de viața mea și mai și râd, mai și glumesc, mai și a ieșit din starea respectivă. Dar mai sunt și celelalte care se urmărește să ducă acolo, dar alea nu prea, alea să dau un cadru televizorului, nu dau în cadre libere. Umorul este perceput de conștient, dar știrea cea cu nedreptate gravă este direct expediată în Da, da, subconștient. subconștient și mă desface și amândouă sistemele, sistemul electric și magnetic, adică și mintea și inima și sufletul și conștiința. Și face mult, mult mai rău, cel puțin umorul. Te păstrează la un echilibru cât de cât în lumea asta, că nu te face conștient totalitate. uh, mm, Asta e, dar eu vorbesc ce văd conștiințele normale, care nu se trezesc. Și cu toate că și aici la conștiințele uh, treze și sufletele treze, și aici este o formă de umor și o veselie și o bucurie, că de fapt vibrația sursei prin iubire conține inclusiv vibrațiile râsului, umorului, e o anumită undă care încarcă instant și ființele conștiente sunt însă și ele o formă de veselie și umor rafinat. Dar ființele conștientizarea mărită nu permite să treacă prin filtrul analizei conștientului. Nu le zic instant, e o conștiință atât de înaltă încât instant le Percep care scot. este Da, scopul da, umorului da, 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 și zâmbesc probabil de două ori da. Ființele sau odată conștiente, mai puternic. da, și uh, ființele conștiente uh, au altfel de rafinament foarte înalt, o vibrație atât de înălțătoare, dar cu toate că văd că au legătură cu formele astea tot de umor, dar la vibrație mai joasă. Ele cumva curge în vibrația asta a râsului, a veseliei, a bucuriei, curge și în jos, de încarcă, văd prin negriciunea asta, unda asta și egregorul ăsta, așa, încarcă efectiv cu lumina egregorul ăsta și mai stopează din portalul ăsta mare, că ele nu mai sunt atente la evenimentele directe care creează total, formând măresc portalul, sunt atente la partea veselă de bucurie și de bagatelizare. Și atunci ies, închid, nu mai, nu mai dau energie direct portalului. Care este cea mai mare minciună despre prosperitatea care îți apare acum în minte? Că nu sunt bani sau că salvarea vine Bo, doar dintr-o direcție anumită? în primul rând mi-a venit ca informație cuvântul bogăție, care este o falsă imagine care e creată artificial și se uită în afară, deci mental.
cum este constructul matrix format, prin bogăție se văd cum, cum se spun, cum sunt formatele. Dacă ai aia, ești bogat. Și a doua este falsitatea asta că te formând constructul ăsta pe cuvântul bogăție, începe să-ți introducă sistemul de că bogăția e construită pe bani, pe a avea fizic, pe a deține fizic. În, pe Terra, așa zis, proprietății, banii, uh, prosperitate pe ce ai fizic. Și atunci pe constructul ăsta intră pe lipsa de bani, pe lipsa hranei, lipsa apei, lipsa, cum să zic, astea, societății, în cum s-a format societatea asta modernă, materialelor care formează societatea asta modernă, care trăim noi pe tehnologie, pe uzuri Accesoriile, da, accesoriile cu care, da, care este narațiunea falsă, cea mai toxică legată de identitatea națională? se, în primul rând, fiecare entitate care răspunde de un teritoriu trebuie să-și formeze egregorul și um, formează un mental uman ego. Își dezvoltă ego și atunci formează mândria și formează anumite ce este aspectul unei națiuni. De exemplu, României, uh, că este un teritoriu bogat, dar noi suntem săraci, că avem rata de inteligență IQ este foarte mare, că trebuie cineva din afară să ne salveze și sunt și mai vin aici și astea sistemele religioase care contribuie la aspectul propice a unei națiuni. Și așa cum se propagă pe canalele informaționale, televizorul, uh, informațiile și imaginile și a început să se schimbe și să transforme structura de bază a unei națiuni pe noile proiecte din, din viitor. Eu așa îmi vine și așa citesc informația și așa văd uh, imagini. Poți să mai spui o dată întrebarea ca să văd cuvântul concret. Mândrie, umilință, Care este frică de... narațiunea falsă, cea mai toxică legată de identitatea națională? Știi care este? Asta deține vinovăția și umilința. Prin asta se formează niște programe toxice care noi suntem conștienți ca națiune ca egregor ce este aici, că națiunea este un egregor,
că este total altceva, este o revoltă între ce a părții, a sufletului și a conștiinței, cu ce se induce ca narațiune prin religie. Asta era uh, vinovăția, uh, asta, păstrarea în slugărnicie, prin vinovăție să te păstreze conectat prin slugărnicie, nu slugărnicie, nu e cuvântul, să devii slugă. Așa și este de o revoltă totală. Dar de fapt ea de a deveni slugă. Eu asta percep și asta văd. Sistemul religios care e cel mai mare egregor prin informație, ce, să, ce se implementează prin religie și asta se proiectează și în societate. Și undeva conștiința, care este conștiința noastră ca ființe, nu acceptă și o revoltă totală. Aici e debusolarea. Și nu este un cuvânt anume. Anume este debusolarea. La mijloc este ce se creează între ele, debusolarea. Liniștește că nu ești capabil să o faci, da? Da, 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 și ești direcționat numai pe ce vor ei și rămân în același, deci cu capul plecat dar undeva în tine te revolți, partea sufletească, conștiința ta care este mai înaltă se revoltă și ca tot timpul în concordanță, ca o luptă cu tine interioară. Ce poveste fabricată este folosită pentru a justifica distrugerea resurselor naturale ale țării? Păi nu se produce distrugerea naturală a țării. Este consumarea și păstrarea rezervelor pe proiectele lor. N-are nicio treabă cu ce suntem noi. Ei proiectează pentru ființele și umanitate o formă de informație și la mijloc e interesul lor um, pentru agenda. Asta o folosim acum, asta nu folosim că nu ne trebuie acum, Mai o rabdă un păstrăm. pic. Da, și nu interesează de ce agenda se rulează pe ansamblu pe Terra și nu interesează de oameni. Și atunci introduc programele cu sărăcia, cu lipsa de bani, de resurse, că resurse nu văd că nu sunt. Și mai ales într-o societate echilibrată, Terra are totul. Și mai au, de nu se îndeplinesc agendele, închide Terra energetic și nu mai au acces acolo când fac dezastru. E o altă formă de conștientizare acum. Uh, nu le distrug, le consumă în interesul lor și lasă omenirea fără că le folosesc în proiectele lor, în războaie, în tehnologie, în ieșirea lor în meta-spațiu ăsta, hiperspațiu, toate portalurile și astea. Și lasă omenirea fără... Dar, de fapt, ființele umane nici nu prea au nevoie. De aia au făcut societăți închise, tehnologice, să aibă și energia asta a sufletului, că în momentul când e un echilibru între conștiință, suflet și
tot echilibrul ce este în jur, omenirea își construiește societatea fără să aibă nevoie de tehnologie și văd că își dezvoltă capacitățile lor în rezonanță cu Terra și în comunicarea lor. Se desfac și se redesfac capacitățile normale ale ființelor umane, că prin ceea ce se face acum se urmărește închiderea lor. Din toate gregoarele și mundele și civilizațiile care au construit. De aia se urmărește să facă o societatea să fie închisă pe Terra și să închidă Matrix cu totul. S-a urmărit dintotdeauna, numai acum. Dar trebuie să schimbe metodele ca să păstreze cumva, să păstreze Matrix. Da. Ce minciună economică se repetă cel mai des pentru a reduce pretenții de bunăstare populației? Lipsa. E cuvântul lipsă. Adică nu este și nu se poate. Și lipsa resurselor, lipsa tehnologiei, lipsa tuturor, de fapt, ele oricând și oricum se pot. Și prin asta se păstrează inconștiența și se perpetuează sistemul și rămâne sistemul karmic și toate sistemele astea. Cuvântul este lipsă. Bani nu sunt, dar Da, voi faceți ce vreți și voi unde vreți și cum țineți-vă. vreți. Da, cum puteți și cum... Adică nu faceți ce vreți, fac ce vor ei. Nu faceți ce spunem noi și vă polarizăm cum vrem noi și să rămâneți în lipsuri. Cum este manipulat istoricul trecutul pentru a crea vinovăție sau dependență în prezent? Păcatul. Primul cuvânt este păcatul, adică că facem rău tot timpul și ni se induce nouă omenirii că noi facem rău. Rău ați Adică făcut, la rău ați rău ajuns. aveți și prin asta se formează tot timpul blocurile temporare Mhm. repetitive. Repetitive. Și prin asta decurg și următoarea astea, vinovăția, un lucru n-am făcut bine, de ce am făcut așa, de ce a trebuit să fac. Deci ni le impută ființelor umane, adică nu se... mm, Vinovăția n-au ele, o avem nouă, ne introduc ca ființe umane. Și noi să ducem mm, toată greutatea asta și ei să facă ce vor cu Care noi. este minciuna supremă referitoare la siguranța personală? Că, în momentul când, e sigur, când ești deconectat de la sistem, deci frica, ce vrea să se include, frica de deconectarea de la sistem care l-au construit acum. De la toată tehnologia și de la resursele care sunt și de la utilități. De asta s-a format un sistem închis. Cum este vândută ideea că educația de calitate este un moft, nu o necesitate? În primul rând, omul, când nu mai dă energie într-o parte și asta, trebuie să dea și ființa umană. Sunt și oameni care au bani și o direcție asta și sunt ajutați să meargă de direcția asta să construiască sistemele și egregorul, dar sunt și ființele umane care sunt polarizate pe sistemul ăsta să muncească și să dea energie în direcția asta pentru liniile genetice care sunt combinate cu ele și să preia informația prin educația care o dau ei
într-o direcție, să-și desfacă sufletele informația ce au în ele ca ei să o folosească. După ce că am muncit, părinții, generația părinților și astea, să strângă financiar și energetic, să strângă bani, prin educația asta îți desfac, neavând conștiința asta totală, îți desfac informația din tine ca suflet, ce o ai, ca experiență și ca astea, și ca matrice informațiilor astea, să o folosească ei, să te folosească ca suflet și să o folosească ei pentru binele lor și tu să rămâi într-un sistem cu iluzia că ai bani mulți și echilibru material și fizic și sistemul ăsta familial. Așa, și ei să folosească toată informația ta și să formeze tehnologii să supună, să supună societatea sau să le folosească în alte sisteme. Ce minciună despre sistemul de sănătate este inoculată ca tu să accepti suferința pe o normalitate? Se pune acces pe frica îmbătrânirii și morții. Frica morții este o traumă în subconștientul colectiv și frica de boală. Și atunci, și aici tu strângi toată viața bani și dai energie și prin toate ce ai muncit, ai adunat tot felul de energii negative, tot ale lor, s-au inclus le-ai asimilat în tine, provoci boli. Asta este în afara liniei karmice. Ce se produce în societate? Ți-ai uzat uh, carcasa fizică în totalitate și mentalul și emoționalul și câmpurile astea energetice care țin de corpul fizic și după aia tot lor să le dai sistemului ăstuia proiectat pe cum se produc uzurile și prin tehnologie să se citească. Tot mai mult coborârea din capacitățile ființelor umane să fie puși, citiți, repuși prin polarizarea sistemului sanitar, citiți și repuși în karme pe diferite boli, pe diferite degenerări, să plece tot mai cu iluzia că au folosit sistemul și că le-a făcut bine și au trăit 10-20 de ani mai bine, dar au plecat tot mai inconștienți și să reconstruiască viitorul pe sisteme tot mai tehnologizate și să introducă sufletul în corpurile care le vor ei. Care este promisiunea deșartă ce revine ciclic la fiecare ciclu electoral, fără să se materializeze vreodată? Iluzia, informația de pe care știu că pot să formeze un construct. Promisiunea, care este o iluzie. Cum e ca în cutia Pandorei. Vom trăi bine, da? Da. Și oamenii prin asta se polarizează pe o structură sau pe alta. Dar de fapt știu că nu este așa, dar zic că am ales partea mai bună decât partea mai rea în iluzia lor, dar de fapt au ales o direcție a Matrix-ului sau alta. Nu e mai sus sau mai jos. Omisiunile deșarte. Așa îmi vine, concretizează cuvântul.
Dar care este frica primordială care ți este activată în plexul solar când te uiți la dezbateri? Hmm. La mine e niciun frică, e dezgust. Mie, în momentul când iau prima dată legătura, e dezgust și intru în energie, dezgust de nu mai face el. E vorba de forma mea de conștientizare și cu ce și conștientizez că acolo este o iluzie și că este o energie care se vehiculează pe o anumită direcție și pe anumite agende care vor să le construiască și în funcție de cum pot să polarizeze sau să manipuleze egregoarele, că se și manipulează. Dacă nu se pot manipula egregoarele le manipulează fizic și tot merg pe direcția respectivă, indiferent că tot iluzia este, indiferent că tu și la mine se activează dezgustul și ca o formă de senzație de vom, adică să dau afară instant. Nu le accepti. Nu le accept. Dar ceilalți sunt duși pe direcția asta care am spus. De ce este hipersexualizat sau dramatizat pericolul străinului? Vedeți pe ce energie au ei nevoie. Că energia sexuală este energia cea mai potentă care o dau. Deci e o energie cu vitalitate foarte mare, că este energie creativă. Și deschid partea asta unde să mănâncă energie. Energia asta creativă e cea mai, în primul rând le folosesc potența lor. Le dau lor potență, că se descarcă instant către entitate, că ei sunt entități în toate regulile, se descarcă către ei și pe ei vitalizează și pe ceilalți, pe săracile suflete astea le descarcă de tot și merg pe o direcție, le vampirizează, le duc mult mai jos, partea sexuală și partea energiei creative. Și ai mai zis una, energia sexuală și Se dramatizează pericolul străinului. mm, nu neapărat de pericolul străinului într-o anumită direcție, o, o ridică în slăvi, că e vorba de interese. Și o anumită direcție o dramatizează în totalitate și creează frică și formează egregor să nu se ducă în partea altă separare de direcții. E polarizată într-o direcție și dramatizată în altă Adică se parte. induce careva xenofobie. Mm, Aici, pe teritoriul României, nu văd xenofobie. Mhm. Xenofobia e în alte părți, văd în teritoriul Asiei. Aici sunt doar venite xenofobia, văd că sunt venite din alte părți și sunt în cercuri foarte mici și de vibrație foarte joasă și sunt entitățile de cea mai joasă vibrație. Dar nu e pe egregorul mare al teritoriului. Fiindcă aici sunt și foarte multe suflete și nu se poate coborâ atât de mult într-o direcție. Deci se păstrează totuși o linie, rămâne totuși pe o linie Mhm. cât de cât. Cu toate că se polarizează, se încearcă polarizările extremiste dintr-o parte în alta, dar văd că nu se realizează și mă uit în timpul ăsta. Se păstrează o anumită echilibru, fiindcă nu acceptă
Sufletele acceptă, cât acceptă, după aia ies e ca o produce un declic. Ies din energia asta și o mică conștientizare ți-a ieșit. Când a ieșit și a conștientizat, nu mai vine în energia respectivă și nu mai poate derula și de aia atunci trebuie să creeze evenimente șoc. Dar nu e specific xenofobia în România, nu o văd atât de ca un Dita mai Gregoru, că atunci s-ar produce între, știi cum este, ca între rasism, s-ar produce Mhm. rasism. Și nu e specific. Este o ușoară tentă, dar nu este rasismul ăla ca să producă un război sau crime în masă. De ce se induce frica că vom rămâne fără mâncare sau energie? Păi asta e prima, corpul fizic trebuie să se alimenteze cu o anumită formă o energie fizică materializată. Și Și cine profită de această panică a foametei? păi, cine profită? Profită entitățile și închid sistemul, adică tot mai mult se închid și atunci să fac cumpărături mai multe, se formează o panică pe ansamblu, oamenii fac anumite acțiuni, că se induce o formă de acțiune într-o direcție, că pe informația care dau se și știe în ce direcție merge omenirea. Și, și de asta văd. Și cât merge, că tot nu merge nici asta în totalitate și atunci schimbă. Dar rămână pe poziție cu lipsa, adică știi cum e, se mai dă informație bună, iar se produce, că ei vor să schimbe liniile genetice originale ale plantelor și să le hibrideze în totalitate, să schimbe și să facă, să controleze inclusiv tot sistemul ăsta, să fie total de agroalimentar, să-l controleze în totalitate, să acapareze teritoriile în totalitate, să hibrideze și să fie totul la mâna lor. Dar nici asta nu vor putea. Pot cât pot, iar să schimbă. Cum a fost cu pandemia. Când cineva vrea să schimbe, s-a ajuns la o saturație, schimbă direcția. Adică oamenii din sistem pleacă din informație și nu își dau, cum s-ar zice, peticele de pământ. Și atunci în unele zone nu vor putea, fiindcă nu pot lega oamenii la asta. Și mai ales ființele umane, fiindcă alea se pot autogestiona și nu le pot. Fiindcă ei au interese să controleze totul ca să-și întrețină clonele și carcasele. Că nu mai au foarte multe clone și carcase, trebuie să se ocupe teritoriile fertile să dea alimente hibridate, că lor le merge foarte, ei nu conștientizează. Uh, lor le merge bine cu alimentele plantele și alimentele hibridate sau ceva plastifiate. N-au nicio treabă. Pe când ființele umane au reacții adverse la ele. De ce se induce ideea că semenul tău este mai periculos decât sistemul?
Păi să te autoizoleze. Să, Dacă îl să nu percepi ca urci un în dușman, sus da, cu idei da, destructive pentru sistem, nu? da. Dacă îl percepi pe celălalt ca dușmanul tău și nu-l consideri ca o ființă umană ca tine, e normal că te autoizolezi. Mhm. Și poți să intri în sistemul ăsta tehnologic. Adică rămâi închis într-o, într-un areal. Cu tehnologie, cu tot și da, e numai acolo, fără socializare, fără... Astea sunt carcasele lor, care asta se vrea. Dar Dar și urmăresc și pentru ființele umane tot așa să fac. De-aia să le fac, ciocnească la nivel mai jos ca să nu da, aibă. da, Dar de ce să, este înlocuită frica de a vorbi ca mecanism de supraviețuire? dacă vorbești, încep să conștientizezi, dacă Taci din gură, experimentez, să nu te deci, audă cineva. da, și atunci e frica de a fi ca și în sistem neocomunism, de a fi mazilit, adică deci aici intervine bullying-ul ăsta, Mhm. fiindcă sufletele te ascultă, un suflet conștient te ascultă și combate cu tine ideea, pe când carcasele te atacă, care nu regăsesc informația și sunt puse să te atace. Dacă ești în sistemul karmic, dacă ai ieșit, nu mai ai nicio frică. Cum este folosită frica de boală pentru a controla mobilitatea și conexiunea umană? Te închide într-un sistem, în niște programe mentale, care, așa zis, se numește linie genetică, ce e moștenit, bolile societății și atunci te include în toate astea, mental prima dată, prin informație, prin ceea ce construiești tot sistemul medical și atunci tu mental e doar ți-ai introdus informațiile de bază și tu mental îți construiești propriul tău sistem al fricii de boli și generezi însăși prin constructul ăsta generezi boli corpului fizic. Te autoblochezi în regenerare. Ai blocat sistemul mental deci nu mai gândești pozitiv și nu mai iei boala dezechilibru energetic și fizic, nu mai crezi în puterea ta de regenerare și refacere, crezi în boală și atunci te dai sistemului. De ce, de ce ți este atât de teamă să greșești încât preferi să nu mai încerci nimic nou? Ai, în momentul când ai idei și nu corespund cu sistemul Matrixului în asta, ești, ești detectat și mazilit. Nu trebuie să mergi invers, că nu corespunzi, în momentul când nu corespunzi în idei și ceea ce spui și ceea ce vorbești, este trimisă direct din sistem cineva, o carcasă, o clonă, care să te mazilească prin cuvinte, prin bullying, prin tot ce ți se întâmplă în viața de zi cu zi sau îți creează energetic niște blocaje prin unde și mentale și fizice și întotdeauna persoanele respective pățesc câte ceva. Cine totuși sunt beneficiarii finali ai unei populații divizate și certărețe? Cei care condus Matrixului sunt entitățile care conduc actual Matrixul.
se știu toate entitățile mari, cu tot sistemul lor și entitățile la ce mai mici, la cele mai mari, fiindcă au de întreținut în un întreg sistem care sunt formate, le-au format pentru ele. Și acum știm, în primul rând, pe România sunt reptilieni, dracoreptilieni, draconieni, Zeta, ăștia păsărari, așa mi-a venit, aviarii, Aviar. aviarii, cu hibrizii ăștia de tot felul, văd că mai nu sunt hibrizi tehnologici. Vor să le transforme în forme mai rafinate. Și entitățile folosite de către ei, cenușii și astea, entitățile mai mici care sunt trimiși de ei, care sunt folosiți om la om, folosiți de către ei să păstreze o ființă umană în karmă, să nu o lasă să se ducă mai mult decât conștiința ei o duce și produce blocaje și cum este de blocaje, un, așa zis, dezastre, atacuri, tot felul de dezechilibre și familiare și nu poate ceea ce nu conclude cu ceea ce simte că vrea să facă, cu ceea ce îi se întâmplă. Și astea sunt responsabile de ceea ce se întâmplă ființei umane în trezire. Cum este folosit capitalul străin pentru a cumpăra tăcere editorială în domeniul vitale, precum gazele sau Stai un pădurile? pic, stai un pic, că mai sunt arhanghelii, arhonii, arhanghelii, uh, mult mai mulți. Mhm, mhm. Deci lista e mult mai mare, dar eu am spus cei care sunt cei mai mari. Zeta, am spus, aviarii. Toată ierarhia. Da, ăștia, animalele astea care sunt transformate, păroase din lira care le-a transformat cu hibrizi, draconieni și reptilieni. Da, acum stai să mă O să propus. mă Este repet o o dată întrebare, întrebarea. da. Cum este folosit capitalul străin pentru a cumpăra tăcerea editorială în domeniile vitale, precum gazele sau pădurile? Le acaparează de la ființele umane într-o formă mascat forțată. Deci sunt acaparate. Nu interesează, doar vor să le posede ca să rămână, le ia printr-o formă subtilă de acaparare, prin Mhm. cum, așa zis, cumpărare. Cum văd aici, cumpărare, ca să te supună sistemului lui. Și acum văd o imagine de cumpărare de păduri, eu văd un dita mai aviar cu reptilă. Așa, așa zis, a cumpărat teritorii de la oameni, a tăiat toate pădurile astea și i-a supus într-o mare sărăcie. Și sistemul e mult mai mare, dar văd cum decurge de aici cumpărarea, aducerea la sărăcie și supune să le devină, și acum intră în sistemul electric, electricitate, rezerve vitale, cum ține de rezervele energetice și cumpărare, deposedare și supunere. Aceast draconieni, dracoreptilieni, reptilieni, zeta ăștia mari, tot felul de
entități de toate formele. Da. De ce Deci capital? deposedare, Mhm. așa e, cumpărare, deposedare și supunere. Da. Deposedare prin cumpărare și supunere. Așa subtilă. Mhm, mhm. Da. Pentru a nu fi perceput. Pentru a nu fi percepută că ți-a fost luată forțat. De ce capitalul extern investește în posturi care pierd bani? Ce resursă Păi, fură prin aceste pierderi? băi nu, că până toate resursele, că ce am zis înainte, le folosesc pentru interesele lor, nu pentru folosul omenirii. Deciziile Ei, se iau nu în folosul țării, în folosul... da, da, în folosul și e pe ansamblu total, nu e pentru unde sunt civilizații ridicate, acolo nu sunt multe suflete. E o societate care este într-o bulă temporală și creează iluzie. Dar pentru ființele umane, nu, nu interes, deposedează de tot ce este. Îmi pare că ființele umane, cum să spun, au o energie care cu Terra, împreună cu Terra, în rezonanță cu Terra, co-creează, co-creează energie care materializează. Și atunci, normal că pe ei nu interesează să formează o societate în unde sunt multe ființe care co-creează o societate să fie într-un echilibru perfect, fiindcă nu i-ar mai interesa să aibă vibrații joase și nu pot folosi energia asta. Și atunci deposedează, deposedează ființele care sunt pe locurile respective, așa zis, iluzia aia de posedării materiale, și atunci te includ într-un sistem bine închis, dar de vibrație joasă, pe lipsă, sărăcie și atunci ele le folosesc în interesul nostru, că e o energie co-creativă și le duc în societățile în care sunt ei activi, sunt în toată regula. Adică acolo nu se pot ascunde să te vadă cineva. Aici se pot ascunde, că da, poate e un suflet treaz și îl vede și ăla reacționează. Și atunci păstrează vibrația asta joasă, foarte joasă și ei o folosesc pentru ei, nu pentru societate. Pentru societatea, aici mă uit la societatea românească. Nu interesează că să trezesc sufletele și atunci alea nu mai sunt interesate de ei, nu mai co-creează cu ei, nu mai dau energia aia de joasă vibrație să formeze, să întrețină navele, sistemele, tehnologia lor, laboratoarele. Nu mai și rezervele. Aia, societatea ființelor umane de aici nu se desface cu totul de ei. Și nu interesează. Și nu mai au astea cu iluzia de posedării. Și ei trăiesc în rezonanță cu totul și atunci au terminat. Automat sunt excluși dați afară că e diferența de vibrație. Care este scopul real al distrugerii încrederii în știință și universitate? Scopul real al distrugerii, Încredere în știință și universitate. păi știința au dus-o și în universitate au dus-o către Elena, informațiile lor. microfonul mai aproape, te rog. Nu, știința, am vorbit încet că citesc informația. O văd că știința
și informația și organizarea au dus-o către, au schimbat direcția de către lumină unde se organizează sufletele și schimbă informația și au dus-o către ei într-un sistem bine închis și controlat și energia se duce către ei. Și sufletele și ființele nu mai rezonează și nu mai au încredere. Deci nu mai corespunde cu ceea ce percep și simt sufletele. Se duce către ceva care mâncă energie permanentă și nu mai construiește ceva care ajută în totalitate. Merge către o direcție care ajută o anumită pătură care doar se folosește de informația și de tot ce este instituțiile astea și instituțiile astea sunt acum deja controlate de ei. De aia unii fug, deja mulți fug, ființele conștiente fug, pleacă din sistemul lor sau își plasează toate așa zis descoperirile, concretizările informației în fizic și le plasează uh, în, în dimensiuni înalte să nu mai ajungă la ele și ei rămân pe linie moartă în sistem, adică doar educație. Deci toate sunt controlate de ei și atunci ființele mari nu mai atrag. Deci e un sistem perfect controlat în totalitate. Nu mai ține de colaborare, și atunci nu mai e dezinteres și e repulsie. Da. Elena, privește de sus această rețea mass media din România. Seamănă cu o pânză de păianjen sau ca un sistem de irigație inversat, adică care E nu mai udă, gros. dar usucă locul. E mai gros. Amândouă, dar și mai. E deja ca o pâclă. Deci el este ca o pâclă. Este inclus mult mai mult și sistemele și păianjenul și liniile energetice și liniile magnetice și undele și tot. Nu mai... Asta e ca o pâclă în tehnologie. Ele sunt, eu văd mult mai mult, deci văd partea tehnologică care ai zis-o, cu construcțiile care le fac, dar văd și partea energetică, cum se formează. Și partea energetică, cum au făcut constructele prin, prin pânzele astea energetice de păianjen și fizice, sistemele fizice, sociale, socio-umane, se formează ca o pâclă egregorială de la mental până la energetic. Deci mult mai mare este. Deci și prin asta puncte de portaluri care se descarcă energia către ei. Indiferent că merge în sus sau în jos, merge în minus. Că se descarcă într-o navă sau se descarcă într-un laborator construit pe Terra și sub Terra sau într-un sistem de-al lor. Elena, ce procent al populației este supusă dezinformării sau Nu, 100% e supus dar dezinformării. ce procent de populație, Care reușește să-l da, care se dă manipulat, poate fi manipulat. poate fi manipulat de propagandă, de Deci, în totalitate, 30-40% și mai puțin. Parțial urcă până la 80-85%, dar doar parțial.
poate fi folosit într-o anumită măsură, manipulat într-o anumită măsură, până la un punct. Cei 25-30% astea sunt carcase și clone. Astea e manipulat 100%, Mhm. fiindcă e el sistem. Partea asta de aici sunt ființele umane care sunt parțial manipulate. O parte de 5%, astea 5% către 30% sunt suflete care sunt perfect controlate, părți de suflete, și sunt sufletele până la 80, către aproape 90 și parțial controlate. Și cu cât se ridică, atât poate fi controlate, de la 30 la 80 și 5,86. Și este partea asta de 15% care este tăcută și nu poate fi controlată. Ei sunt în sistem, dar nu își urmează direcția lor, ascultă, dar merg pe liniile lor. Sau se fac ascultă. Deci, undeva creează un echilibru, adică să nu creeze nici război, nici... Merg pe linia lor, ascultă, merg înainte și au Țin realitatea lor. echilibru. Ține echilibru și au realitatea lor. Dar care este micul adevăr interior pe care nimeni nu ți-l poate fura? Este așa ceva? Da, puterea este în tine, conștientizarea și puterea de a te manifesta și a, a manifesta și a experimenta. Toate este în tine. În primul rând în tine. Că tu ești, eu vorbesc de ființe, nu de altceva, care sunt venite cu din sursă, cu toată, cu capsula asta, suflet, spirit, conștiință, matrice originală și moduri originale în tine. Înregistrează acum tot ce ai spus. Vom informa sfera Da. Și din puterea sursă este în primordială fiecare, cu această informație. este în ei. Și ei, de la ei pot porni, restarta din nou uh, creația și co-creația prin conștientizarea manifestării libere în creație și co-creație, fără să fie obligat sau forțat sau energia să fie supuși, energia să le fie mâncată benevol, să fie supuși la un sistem care nu-l pot controla ei sau experiența care nu pot să-și o manifeste. Ca și cum își iau puterea înapoi prin conștientizare. Care este frecvența care te face imun la minciună? Conștiința totală de cine ești. Adică o vezi, o percepi și o știi exact și nu reacționezi. Mergi în forma ta de experimentare și manifestare. Este o altă realitate care nu intri în ea. O percep că este o realitate minciună, care e fabricată Chiar și dacă este învelită în în glumă idei frumoase, sau în da, în idei frumoase, ironie sau în da, sau în idei frumoase, sau în așa, idei frumoase, da. da, dată ca o informație, ca o idee frumoase sau, cum ai zis, ca și o glumă sau ironică. Bine, Elena. Acum la 3 formez o sferă energetică din vibrația surse primordiale 1, 2 și 3. O informez cu rezultatele acestei investigații 1, 2 și 3 și o expedez către toți cei care voi folosi toate canalele informaționale ale mass media și ele și în afara lor voi transmite această informație către toți cei care vor să o primească.
1, 2 și 3. Da. Acum, Elena, Da, e formată o rețea a sufletelor prin canalele astea. Da, s-a format o rețea a sufletelor prin canalele astea. Da. am ajuns la finul de aceste sesiuni. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectat. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială, care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maxim. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, completrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Hai să schimb numărătoarea și să Da, expandez. da. Da, gata. Elena, cum te simți? Foarte bine. Bine revenit atunci. Dragi exploratori Teritoriul ăla inconștientului, izolat care era, ce ai spus despre România. păi, Aia, insula aia care am văzut-o la păi, început. păi da, dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem informațiile și investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!